Și ne-a văzut. Și eu de fapt eu văd de parte. Și l-am văzut acolo, l-am văzut la asta, care nu, era scris de fapt, era scris și la. Nu, da. Bravo. Lasă doi. Ce mă gândeam la acolo? 6-7. Nu mi-am dat două și doar o să le lasă de ele. Că sunt bun. I-a scris signalul aia. Ce? I-a scris signalul aia. Cui? Trebuie să facem un bilet pentru aia din partea lui Ignat. Cui a scris Natalia? Franciză. Vine, Francoai! Nu tot cu asta. Bă, Stan, E o serie camping. Dar ce chestii, frate? Ce chestii? 82 sau 80. De-abia aștept să fac 100. Mai am puțin și fac 100. De la 15 spre la 6 jumătate. Nu știu, parcă nu. Wow. De la Nu vine. Bravo, fata. Ce filmezi? Fac camping. A venit Faci francez. camp? Da, fac camping. Ce? A venit frate după ele. Haideți la camp. Cum se zice? Parfumul tău miroase ca o floare. Ca o floare cum? Bun. Ca o floare de miroase. E bar, e curvan, e sare. Uite, acum trebuie să scrii tu asta.
Bun, o las organizează nici eu. Dar ne-am gândit mai bine. Pentru că tu ai scris de băiat. E, nu scriu foarte frumos, dar tu ai scris de băiat. Acum, Luca, tu ești la echipul ăsta la coala? La ce? La, cum la engleză, la echipul ăsta la coala? La coala. Ah, ești la coala. vrea să iau toți. Nu știu ce să fac. Tu ești în clasă? Ok. Je crois que... Vive!